Astăzi învățăm cum să descifrăm numerele mari, acelea care par la început greu de citit. O să vedem că există o regulă foarte simplă care le face clare și ordonate. Mai întâi vom vedea cum grupăm corect cifrele în clase de câte 3 cifre. Apoi vom afla ce sunt ordinele din fiecare clasă și în final vom învăța cum să scriem și să citim clar numerele mari folosind spațiile între clase. Priviți numărul 43105873. Scris compact pare obositor și greu de citit. Dacă îl scriem pe grupe, așa parcă respiră altfel și devine mult mai simplu. Secretul este să nu îl citim ca pe un șir lung de cifre, ci în bucăți. Hai să vedem cum se formează aceste bucăți numite clase. Pornim de la dreapta și grupăm cifrele câte 3. 8, 7, 3. Prima grupă este grupa unităților, numită clasa unităților. Următoarea grupă. 105, clasa miilor, apoi clasa milioanelor, clasa miliardelor și așa mai departe. Dacă rămâne o clasă cu doar una sau două cifre, nu este greșit, este perfect normal. În cazul nostru, 43 este formată doar din două cifre, dar este perfect în regulă. Încercați să împărțiți singur și voi numărul 9, 6, 8, 5. Venim de la dreapta spre stânga, împărțim în grupe de câte 3, 685 clasa unităților, 9 clasa miilor. Simplu, nu-i așa? Fiecare cifră are la rândul ei 3 ordine, unități, zeci și sute. Deci 3 unități, 70, 800. Așa ne dăm seama de valoarea fiecărei cifre în parte. Acum să citim numărul întreg. Începem cu cea mai mare clasă, 43 de milioane. Apoi mergem la clasa următoare, 105 mii și la final clasa unităților 873. Citim mereu de la stânga la dreapta pe clase. Regula este citim de la stânga la dreapta și rostim denumirea clasei, dar numai dacă nu este clasa unităților. Deci nu spunem niciodată unități la final, doar rostim cifrele, asta face citirea naturală și clară. Hai să vedem cum scriem împreună numărul 7294685. Îți propun pe ecran 4 variante și să hotărâm împreună care este varianta corectă. Deci, împărțim în grupe de câte 3 la primul punct, avem o grupă de 3, apoi o grupă de 4, deci nu este răspuns corect. La punctul B, o grupă de 3, încă o grupă de 3 și o grupă formată dintr-unul, deci va fi foarte bine și vom putea și citi 7 milioane 294 de mii 685. La punctul C avem aici o grupă de 4, nu corespunde, iar la punctul D avem o grupă de 2, nici aceasta nu corespunde. La ce ne folosește scriind numerele pe clase, le putem citi rapid, evităm greșelile și știm exact valoarea fiecărei cifre. De exemplu, la numărul 325716902, cifra 3 nu înseamnă doar 3, ci 300 de milioane. Putem să citim numărul 325 de milioane 716.902 și dacă ne uităm atent, cifra 2 apare de 2 ori în număr. Odată pe ultima poziție din număr, adică pe clasa unităților, ordinul unităților și are valoarea 2 și aduce o contribuție de 2 la numărul nostru și încă o dată în clasa milioanelor, ordinul zecilor, are valoarea 20 de milioane. Să mai luăm un exemplu, de exemplu numărul 431058873, îl grupăm în clase, obținem clasa unităților, clasa miilor, clasa milioanelor, îl citim 43.105.873 și acum mergem un pas mai departe, nu doar citim numărul, ci îl și descompunem. Asta înseamnă că arătăm cât valorează fiecare cifră în funcție de locul ei. Deci 4 se înmulțește cu 10 milioane, deci el își aduce o contribuție de 40 de milioane în numărul meu. 3 se înmulțește cu 1 milion, deci va fi 3 milioane. 1 se înmulțește cu 100 de mii, deci va fi 100 de mii. 0 se înmulțește cu 10.000, aduce contribuție de 0, dar el are importanța lui în a păstra poziția celorlaltor cifre din număr la locul lor. 5 se înmulțește cu 1000 și dă 5000, 8 se înmulțește cu 100 și dă 800, 7 se înmulțește cu 10 și dă 70, iar 3 se înmulțește cu 1 și dă valoarea 3. Dacă le adunăm pe toate, obținem exact același număr. Deci fiecare cifră are o greutate diferită, iar împreună formează întregul număr. În concluzie, grupăm cifrele câte 3, acestea sunt clasele, fiecare clasă are o ordine sute, zeci unități,
Scriem numerele mari cu spații între clase ca să fie clar și ușor de citit. Un număr mare nu este deloc greu de citit dacă îl citești pe bucăți, iar acum știm să-l și pronunțăm corect, cu pauze și cu sens, exact ca un text bine citit.